pună mie, nu știu, cu tot felul de probleme. S-a ajuns la niște aberații care pe mine m-au uimit. Directorul Radu Nuț a spus că el niciodată n-a fost protejat de sindicat, el s-a apărat singur. Vreau să, dacă îmi permite, să dau citat hotărârii judecătorești a Tribunalului Mehedinți, care l-a repus pe el în serviciu, când a fost dat afară în anul 2002, și care spune următorul lucru, domnule Radu Nuță, Radu Dragoș Nuță. Conform art. 422, desfacerea contractului de muncă, din inițiativa unității, indiferent situație, se face cu acordul sindicatului din care se rezultă respectarea contractului colectiv de muncă. Pe lista numărul 5959, din 31 mai 2002, președintele sindicatului, domnul Radu Nuță, care la ora aceea era Cristi Popescu, adică eu, din sucursală, a menționat că nu este de acord cu indisponibilizarea celor 27 salariați, deoarece nu au fost respectate prevederile 406, paragraful 2, art. 400 și așa mai departe, din contractul colectiv de muncă. Deci, cu alte cuvinte, și mai este stipulat într-o parte faptul că domnul Radu Nuță se afla în concediu medical când a fost dat afară, lucru pe care și eu l-am sesizat. Deci, dacă domnul Radu Nuță a primit sentința în care se anulează deciziile numărul 130 și 463 pe 2002, emise de sucursala Porție de Fier, aceasta se datorează 99%, bineînțeles, sindicatul, sigur, și avocatul pe care dânsul l-a avut, dar faptului că sindicatul Porție de Fier a emis acele hârtii, pentru că în baza acelor hârtii a fost el reintegrat. O singură întrebare, aș spune, că aici se scrie că dispune reintegrarea contestatorului în SH Porție de Fier, a avut anterior, adică în general, secția de reparații PF1. Cum de n-a venit la Hidroserv încă de atunci și a preferat să rămână la sucursala Hidrocentrale Porție de Fier? Da, dacă era atât de împătimit de mentenanță. Recunoștința la român. Și recunoștința la român, da. Ce vreau să vă spun însă că toate aceste lucruri le-am atras ca atenție doamnei Rovana Plumb în două adrese. Am revenit acum două zile la domnia sa cu o adresă și în care am arătat toate convențiile și directivele europene încălcate în România de către Remus Borza și Radu Silaghi și, bineînțeles, de uneltele domnilor sale în teritorii, referitor la legislația muncii, la drepturile și libertățile sindicale, și dacă nu primesc un răspuns până la sfârșitul acestei săptămâni, mă voi adresa organismelor europene, o să studiez foarte, foarte atent cum poate fi atacată România pentru faptul că sunt încălcate în mod flagrant atât drepturile și libertățile sindicale, cât și drepturile și libertățile individului. Da. Ce aș vrea să mai spun, dacă îmi permiteți, că să-i anunț pe colegii care sunt deja, știu cei mai mulți, care sunt în procesele cu disponibilizările, că acestea au fost reluate. Eu sper că în maxim două termene colegii mei să primească, așa cum a primit și domnul director Radu Nuță, reintegrarea în locul de muncă. Și dacă vreodată vor ajunge directori, să nu uite că sindicatul, cu micul lui sprijin, i-a ajutat. Și, de asemenea, să transmit un mesaj guvernanților că sindicatul poate fi, așa cum am mai spus-o de nu știu câte ori până acum, are un program de redresare a societății. Avem un program pe care dorim, eu sper să pot să-l prezint săptămâna aceasta, dacă nu săptămâna viitoare, ministrului delegat pentru energie, domnul Niculescu, pentru că la ministrul pe economie m-am lămurit ce se poate face, pentru că efectiv există soluții viabile și foarte, foarte la îndemână pentru ca hidroelectrica SER la nivel național să fie salvată și pentru ca hidroelectrica să rămână hidroelectrica și să revină ceea ce a fost. Nu ceea ce se dorește de gruparea de interese. Eu nu cred că este o chestie politică. Eu cred că aș merge mai departe, mai bine zis, cu ceea ce cred eu la mijloc și mai bine zis de ce această insolvență, pentru că în spate este o grupare de interese foarte bine pusă la punct. Sunt absolut convins că Remus Borza, și vreau să fiu foarte clar, nu are sprijinul serviciilor de informații, dar din păcate, și știu foarte bine ce spun și mi-asum ceea ce spun, există indivizi care lucrează într-un anumit serviciu care l-au sprijinit. Prin neimplicare. Prin neimplicare, bineînțeles. Prin neimplicare. Pentru că aveau toate documentele, aveau datele de la mine și nu s-au implicat. Da.
Ne apropiem de finalul emisiunii, domnilor. Aș vrea, pentru că fiecare dintre dumneavoastră, dintre domeniile voastre, sunteți implicat într-o zonă, într-o zonă de viabilitate sindicală, aș vrea să precizați care credeți că sunt soluțiile pentru revitalizarea mișcării sindicale din România. Așa, adică din punctul dumneavoastră de vedere, dumneavoastră la nivel de Hidrosel, dumneavoastră la nivel de federație. La nivel de sindicat porții de fier. Național, sau domnul Chelu. Soluțiile de revitalizare a sindicatului sunt, după părerea mea, în primul rând, alți lideri. Pentru că sindicatul... Alți lideri decât domniile voastre? Nu alți lideri decât domniile noastre, alți lideri la sindicatele pe care le cunosc. Lideri care... Nu la al nostru, la, în cadrul Hidroserv mai funcționează două sindicate cu foarte puțini membri. Unul este puțin în afara legii, în sensul că nu mai are numărul de membri care îl avea la înființare și face eforturi disperate. Chiar directorul îi dă concursul să mai adune ceva membri. Relația lor cu administrația, deci lider de sindicat administrație, este, scuzați-mi expresia, cu pantalonii în vine. Înțelegeți? Ori cu asemenea lider de sindicat nu poți să revitalizezi mișcarea sindicală. Ca să faci sindicat îți trebuie curaj și demnitate și să fii un bun profesionist în domeniul tău. Înțelegeți? Ca oamenii să, cum să spun, să stea alături de tine și să aibă încredere în tine. În momentul când ești, cum să vă spun eu, alunecos și ești în două bărci, cum s-ar zice, oamenii văd că nu sunt proști, văd cu toții ce se întâmplă și atunci încrederea lor în tine ca lider se diminuează și cauți, normal, să-ți consolidezi poziția lângă administrație, susținut fiind de administrație, care are pârghiile să... Bine, mulți lideri sindicali acuză lipsa de reactivitate a salariaților de rând. Mulți lideri sindicali? Da. Justifică lipsa de reactivitate. I-aș întreba pe acești mulți lideri sindicali când au fost ultima dată în rândul oamenilor. Când au stat ultima dată de vorbă cu oamenii, când au făcut ceva pentru oameni, nu pentru ei, ca indivizi. Când au făcut? Da. Și mă refer aici și la liderul de sindicat de la Hidroelectrica, mă refer aici și de la noi, sindicatul care funcționează acolo undeva în afara legii, și la alte sindicate din județ. Dumneavoastră, domnule Popescu, aveți o situație cam ingrată. Încă nu s-a lămurit. Ce aveți în, ce demersuri aveți în vedere pentru următoarea perioadă, pentru lămurirea acestei situații confuze în care vă aflați? Asta se va lămuri, părerea mea, destul de repede în instanță, pentru că legea numită Codul Muncii, articolul 50 litera E, spune foarte clar că în situația în care ești angajat al sindicatului, cum eu mă aflam în data de 20, începând cu data de 22 iulie 2014, contractul de muncă individual de muncă se suspendă de drept, adică nimic nu trebuie să faci cere, doar anunț. Și eu am anunțat. Pentru asta plângerile penale depuse atât la, pentru director, cât și pentru șefa mea directă, care a considerat că trebuie să mă pun nemotivat, deși știa foarte clar situația mea. Sper doar ca organele de ordine și cei care trebuie să facă lumină în acest dosar penal să-și facă cu adevărat datoria și să nu meargă chiar așa pe ideea că, mă, sunt director, hai să vedem. Dom'le, trebuie doar dat un exemplu că cine greșește trebuie să plătească. Nu cer să-i se taie capul, dar trebuie cumva îndreptați cei care calcă pe lângă lege. La întrebarea pe care ați spus-o și pe care Mihai a spus, la care Mihai a spus foarte bine, nu sunt, membri de sindicat nu sunt vinovați decât dintr-un singur motiv. Trebuie ca lideri de sindicat pe care îi aleg
să fie niște oameni care să aibă coloană vertebrală, să aibă curajul să spună nu atunci când este cazul, dar atunci când spun nu, să nu spună nu bătând cu pumnul în masă și nu pentru că așa vreau eu, ci nu cu argumente. Un lider de sindicat bun este acela care atunci când nu este de acord cu ce propune administrația, trebuie să vină cu contrasoluție. Și așa cum v-am spus, noi avem soluții pentru redresarea unității. Trebuie doar să fim ascultați și trebuie să le punem pe masă ca să vadă cine are dreptate. Trebuie să fie și un individ bun sau care să nu aibă probleme profesionale. Să nu fie un individ prost pregătit profesional. Motiv pentru care dacă tot... Sau slab. Slab, pregătit profesional, da. Dacă tot sunt anumite comentarii, îi invit pe oricare dintre cei doi directori sau pe amândoi odată, dacă vor, la o discuție în fața televizoarelor, în fața telespectatorilor pe teme de energie. Să vedem care dintre noi trei este mai bine pregătit. Dublăm și noi această invitație. Și oricând sunt dispus să stau de vorbă cu ei. Pentru că ei spun că n-am lucrat deloc, că eu sunt specialist în pompieri, în incendi și așa mai departe. Îi invit să stăm de vorbă și să vedem care este specialist în energie dintre noi trei. La nivel național, cred că este cazul ca mișcarea sindicală să-și vadă puterea, care este aproape de zero la ora actuală, și să facem cu adevărat o reformă a mișcării sindicale. Din păcate, în mișcarea sindicală, liderii sunt în foarte mare măsură, mulți sunt corupți, unii sunt, așa cum spunea Mihai, puși de către administrație, unii sunt foarte slabi. Alții sunt arundați politic. Alții sunt arundați politic, exact. Din păcate, ați văzut cumva mișcări sindicale de amploare în această perioadă? Nu, de mult. Nu. Cam de pe la sfârșitul anilor 2004-2005. Eu mi-aduc aminte că, apropo de ce spuneați înainte, că am fost acuzat că sunt membru PDL. Nu, bun. Nu am zis eu. Nu dumneavoastră. Unii susțin chestia asta. În anul în care, în guvernarea Boc, când era ministru la energie, la economie, pardon, Adrian Videanu, eu am pichetat de cel puțin 5 ori Ministerul Economiei și pe Adrian Videanu. De cel puțin 5 ori le-am cerut demisia. În condițiile în care cu Adrian Videanu am reușit totuși să semnez un protocol privind internalizarea hidroservurilor. Acest protocol n-a mai fost pus în practică din tot alte motive. Nu pentru că n-a vrut ministru sau că n-am făcut, dar eu am reușit să-mi atunci internalizarea hidroservurilor. Ceea ce este un lucru. E adevărat că am pichetat, am făcut asta. N-am mai văzut nicio mișcare, în afară de sindicatul Porții de Fier, în Mehedinți și aici două, câteva mișcări sindicale, n-am mai văzut mișcări sindicale. Sau colegii mei ar fi, cum să spun eu, partizanii zaverei de stradă. Nu, nici eu nu sunt dar problema este că absența unor astfel de manifestări, unor astfel de mișcări, ridică niște semne de întrebare. Exact. Ce face? Mișcarea sindicală a adormit? Oamenii sunt mulțumiți cu situația, pentru că condiția lor? România nu o duce chiar așa bine. Păi tocmai asta e problema. Și atunci se pune de bună dreptate întrebarea ce se întâmplă cu mișcarea sindicală din România. Și eu spun că, într-adevăr, mișcarea sindicală din România este într-un colaps extraordinar și este din cauza liderilor de sindicat. De vină sunt însă și salariații, membri de sindicat, pentru că atunci când un lider nu te mai reprezintă, când îl simți că începe să alunece pe altă parte, schimbă-l. Nu trebuie însă deloc mers pe fracționarea mișcării sindicale. Mișcarea sindicală are nevoie mai mult ca niciodată de principiul de bază. De principiul de bază al sindicalismului. Și anume solidaritate. Solidaritate. Nu există solidaritate în mișcarea sindicală. Atunci când eu și-am spus, eu am probleme la hidroserv. Păi când eu am probleme la hidroserv, trebuie să fim în fața prefecturii, în fața hidroservului sau mai știu unde, nu numai hidroservul, și ceilalți, pentru că noi poate suntem puțini. Și să facem mișcare sindicală de amploare. Sunt probleme la RAN. Noi toți trebuie să fim atunci la RAN și să... Așa ceva s-a întâmplat, așa cum spuneați, în anul 2004. Mi-aduc aminte. Țineți minte când era cu cel om cu probleme ce a fost la teatru? Da. Când toată mișcarea sindicală din Mehedin s-au strâns, cred că aproape 10.000 de oameni la teatru. Așa este. Unde e acea mișcare sindicală? De vină sunt liderii care au alunecat în alte zone. Și din păcate, membrii de sindicat care trebuie să își apere drepturile și să-și cunoască, să știe că au drepturi și că dreptul lor este și să schimbe liber de sindicat, atunci când să pună un lider adevărat de sindicat, iar acei lideri să se unească. Da. Membrii din ce în ce mai puțini. Și asta cu concursul liderilor. Să o luăm ca pe o concluzie și ca pe un semnal de alarmă, cele spuse de domniile voastre.
Stimați invitați, vă mulțumesc pentru participarea la emisiune, vă aștept și cu alt prilej, pentru că prilejul vor mai fi, sunt absolut convins. Evenimentele nu ne vor lăsa să respirăm din acest punct de vedere. S-ar putea de curând să aveți un prilej. V-aș zice că îl așteptăm, dar oricum îl vom trata cu toată seriozitatea. Vă mulțumesc mult pentru, încă o dată, pentru participare. Stimați telespectatori, aici i-a sfârșit emisiunea noastră în această seară. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenția cu care sper că ne-ați urmărit. Vă dăm o întâlnire luni la emisiunea Tribuna Societății Civile. Până atunci, cu mine vă întâlniți și joi la Ecouri din Poiana lui Ocan. O seară plăcută, la revedere! Cântă-ne cântecul care va putea deveni imn național. E scris, versurile sunt scrise acum 100 și ceva de ani, dar cântecul e foarte valabil, mai ales azi. Se numește Nus Parale. Autorul se numește Vlahuță. Să vedeți cât de bine știa Vlahuță situația României financiare și materiale în genere. Greu la deal și greu la vale, nu-s bucate, nu-s parale, toți sunt lefte. Negustorii n-au afaceri, preoții n-au cununii, moacele n-au pace. Lanurile-s părăsite, nici imagi, nici pentru vite, apele au secat. Goi flămânzi copii zbiară, gospodarii au plecat în lume să ceară. Vino noi, guvernul strigă, iar țăranul mă măligă, nu-s parale, nu-s. Orașe ca n-apus, știți voi ce-i lasate, nu-s parale, nu-s, nu-s parale, nu-s, nu-s parale, nu-s, nu-s parale, nu-s.